Sau și eu un nou episod din GTA Online, aici cu pisica mea Miau și cu Mihai. Bună! What the fuck, Mihai? Uite cum stă în fața. Eu nu pot să-l văd, eu nu pot să-l văd pe... Doamne, ce creepy e! Hai că beau un pic de șampanie. Pisica bea un pic de șampanie. Mihai, m-am făcut Da, eu... auzi, Mihai, vino aici la geam, te rog. Da, La geam. uite în față, se vede? Acolo se Max? vede, dar vino aici în lateral. La mine nu se mai vede acum, ia să Vino pun niște lateral, șampanie. ia. Oh. Hai, intră la șofer acolo. I'm gonna crash you. Oh my god, nu. Hai. M-am făcut eu VIP pentru că am zis să facem niște misiuni și vrea și Mihai să fie acolo bodyguard, că el n-a fost până acum. Am niște haine super mișto, dar o să le arăt când Pot să vă schimb eu hainele dacă e sau pot să vi le las exact la fel, dar Eu vreau să fiu sexy. n-are nicio importanță, sincer. E FIB, adică FBI cum ar veni. Da, pe știi că ai misiune singur. Da. Așa, și acum dacă eu mă duc pe Securo Serve VIP, pot acolo la VIP Work, Hostile Takeover, Retrieve a package from a highly secured area and deliver to drop-off location. Asta e o misiune. Da. Păi da, asta au o misiune specială. Meriwether Base, vreți acolo? Nu prea. Altruist Camp, Fort Zancudo. Ăla sună interesant. Hai, Fort Zancudo să vedem. Am impresia că ți-o dă fără să intre într-un loading, fără nimic, adică direct... Acum trebuie să dau accept? Sau ce trebuie să fac? Cred că nu. Pur și simplu trebuie să mergi cu noi. Tu ești bodyguardul meu Da, noi și Mihai. Nu știu de Și doar cât facem misiunea. Și e mișto că nu faci niciun loading. Deci dai misiunea și te joci de stat. Da. Poate orice player random să vină să ne împiedice, în teorie. Oricum e destul de tare. Nu uitați, dacă vă place această serie și vreți să facem cât mai multe episoade, nu uitați să apăsați butonul de like și vom continua în fiecare seară. E prea genial update-ul ăsta nou, pe bune dacă nu. Și acum cu faza asta că poți să te duci în misiune cu fără să facă loading, mi se pare super. Cât stăteam noi în loading screen-uri până acum? Grămadă, dar acum e bine că se Vezi să nu ne tragă cu vreo rachetă ceva. Păi da, asta am luat un pic distanță. Da, să mă gândesc acum. Dar asta ce zonă e asta? E aeroportul. Aha. Trebuie să mergem acolo. Da! Trebuie să furăm Rhino. Nu știu ce e Rhino, dar... E tancul. Dar nu vreau să mă cu elicopterul asupra bazii militare, că... Ok. Oh my god. Oh my god, mă bucam ăsteala. Ok. Deja avem. Bun așa. Ok. Da, n-a fost. Hai să plecăm. Cred că trebuie să ne luăm o blindată mai degrabă. Nu cred că a fost o idee foarte bună. Nu-i problemă. Sunteți pregătiți să intrăm în... Eu nu. Da. Voi trebuie să mă apărați pe mine, știți, da? Nu te de aici, că atunci ai... Mă bag în tank. Da, tu trebuie să reziști tank. Deja-s mort. Murit? Da. Și... No, cred că... Hai să luăm niște Da, m-a mai respawnat degrabă. de fapt, adică m-a respawnat exact lângă tank. A, da? Da, te respawnează în bază militară. Și pe mine? Da, bineînțeles, ne-a dat 5 stele. Da, normal că-ți da. Dar nu știu cum reziști și fără blindată. Nu cred că reziști. Nu vin la fel de mulți din câte văd. Ba da. Toate astea am și murit max. Poți să vii cu o mașină blindată, Mihai, să te duci să o iei? Îți dă 5 stele imediat cum ai intrat. Cred că Adică da. imediat când te spawnează, ai 5 stele. Mamă, ce bine trag ăștia militari. Da, știu. Am omorât câțiva. Mi s-a că să omorât pe aia dinăuntru, reușești. Foarte nașpa. Da, dar asta era gândit să vii cu... Dar, așa e. Armored limo trebuia să vii. Da. Încercăm așa. Hai că, așa, uite, după ce am omorât niște ei, văd că nu prea am... Nu se mai spawnează, dar dacă eram normal în baza militară până acum eram morți. De 10 ori. Și te spawna afară. Tragi, mă. Nu te spawna înăuntru în bază. Uite, au venit mașinuțe. Da, așa că mă duc să iau repede tancul să văd dacă pot. Oh my god, apărați-mă. Tancul se distruge cumva? Da, cu greu. Nu știu în ce Dumnezeu am tras, dar am tras. Hai că l-am furat. Go! Bună. Ți-a apărut un waypoint pe unde poți să ieși din baza militară? Da, e un waypoint, dar nu știu pe unde poți să ies din baza militară. Holy fuck. Iertare, boss. E un waypoint. Nu pot să trec oare peste gard? Era să mă calci. Scuze.
Fac. Nici nu știu dacă pot să supraviețuiesc aici eu. Nu, voi trebuie să ieșiți, dar trebuie să veniți după mine eventual. Da, uite, acolo mi-arată mie waypoint. Știi ce trebuia să faci? Trebuia să chemi un elicopter Buzzard, care e moca. Ați-vă. Îi rupai pe toți mama rapid. voastră. Da, eu muram din aer și se făcea mai ușor GPS. Nu-i problemă, e bine și așa. Uite pe aici să iese, dar trebuie să veniți după mine, să știți. Bă, Vin. Vă ajut sau... Max, stop. eu încă n-am probleme. Hai că îi rup eu pe ăștia dacă... Pisica e lângă mine. Tu, Mihai, trebuie să vii. Vine imediat cu un jeep. Îl fur acum. Faza e că n-aveți cum să vă urcați în tancul meu, deci o să trebuiască să vă comandați o mașină, ceva. Am furat eu un jeep, nu-i problemă. Da, și Nu mai e barieră. Gata, am ieșit din baza militară, să știm. mă uit. O fac. Fugi. Deci un pic mai am și mi-o dă în gură. Jur. Asta sună cam ciudat. Da. Trebuie să recunoști. Bă, ce m-a luat. Hai că eu trag, Ce trag militari ăștia, chiar... eu trag în elicoptere cu tancul. Oh, Bezi. e bine, Bezi. Uite, eu am de la mare acolo. Cu o mașină. O să continuăm asta în următorul episod. Eu le iau acum pe ce? Acum pe ce dau?